Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. Aici suntem împreună cu Yanis și cu Sigi. Dă-te pe și să te vadă. Dă-te pe și Sigi să te vadă. Uitați acolo jos la burtă, Sigi are o burtă. Bun, gata băi, nu mai dați. Nu mai da. Parcă se mișcă mai bine când filmez acum, fiindcă n-am mi-am dolat. Uite creatorul hărții aici. Uitați creatorul hărții. Sigi, nu vorbești? Da, salut! Bun, sper că l-ați auzit. Și haideți să începem. Deci fiți atenți. Aici scrie Welcome to Sky Factory Bedrock Edition. Bine ai venit pe Sky Factory Bedrock Edition. Creatorul Dan Rob Probos. I will try to make this map along the listen of modded Minecraft. Am încercat să fac mapa asta să fie singur pe o linie din Minecraft modat. Hopeful you will enjoy. Dă-te bă ca să citesc. Enjoy și craft the Infinity Block. Trebuie ca să craftăm Infinity Block-ul pentru a termina mapa. Like this size, veninium, bla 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 bla. Puteți să puneți pauză și să citiți voi. Bun. Teleport to your tree. Apăsăm clip pe. Bun. Hai să spargem și să obținem clienți rapid. Eu. Hai să spargem. Am picat. Da. Și eu. Nu se mai pică. Bun, știu că se vede așa respawn-ul, na, se vede fără textură, dar totuși, fără textură, n-ai ce să faci. Doamne. Bun, am revenit cu microfonul, a trebuit ca să fac ceva repede, dar da. Da, așa, haideți ca să vă arăt cum să faceți bombe. Faceți așa, Shift Q. Dă-te bă! Dă-mi și aruncă-mi. Pentru telefon și arată pentru 5 pentru telefon. Așa se face. Lăsați în jos și le aruncați. Bun, am revenit. Ia vorbește să vezi dacă te auzi. Alo, mă auzi? Da. Așa pot să... Încet, bă, că se aude aici. Bun. Uite, poftim bonmil. Uitați, așa se face bonmilul. Bun, am revenit. Ia bă bonmil. Dă-te că am destul. Bun, acum să fac și eu. Sparg copacul. Sparge. Bun, am revenit. Începe să plouă. Nici ce nu mai se poate juca. O să jucăm solo până când vine. Până când o să vină ei doi. Mai vreți episodul 2? Ok, luăm niște bonmil de aici, parăm ușor. Mai spargem pentru buieți. Ok. Și o să-l și plantăm. Am consumat tot bonmilul, dar ce mai contează? O să facem lemn. Din lemn facem bețe. Și din bețe facem 9 din alea. Dar nu pot decât 6 ca să fac.
Bun. Haideți ca să vă învăț. Deci fiți atenți. Faceți un cruc, uite așa. Luați crucul. Îl puneți în mână. Și haideți ca să vă arăt ceva foarte tare. Când vă duceți cu el așa pe lângă frunze și le atingeți așa. Stați așa că nu pot. Uite așa, uitați, vedeți, se sparg frunzele. Foarte tare, nu? Uitați ce frumoase. Și se sparg frunzele foarte ușor. Și așa faceți rost de copaci, de tot ce aveți dumneavoastră nevoie. Bun. Param, param. Ok. Și acolo cum ajungem? V-ați întrebat vreodată cum să ajunge sus? Puteți să ajunge sus cu lemn. Ok. Și acum că am spart lemnul, o să facem din lemn din ăsta. Și ținem crucul în mână și facem frumos. Param. Și aici așa. Bun. Ok. Să ne facem un topor, că nu mai pot așa. Sau, ba nu, ne facem bețe. Așa. Ne-am făcut crucul ăsta, vedeți? După ce ne-am făcut crucul ăsta, mai facem încă 8 să fie. Fiți atenți. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și cu ăsta 9. Ok? Deci aveți în total 9. Le veți pune pe toate în felul acesta. Pe toate. Ok. Este puțin mai greu la mine. Și vă da combine thunder crook plus 1 attack damage fast breaking. Și fiți atenți, când îl ținem în mână, ce ne dă aici? Jump boost. Și când îl scoatem din mână, nu mai ne dă jump boost. Și îl punem, nu mai ne dă, nu mai ne dă. Ok. Și cu el săriți și luați mai ușor frunzele. Gata, și ușor le iau. Bun, am revenit cu așa. Am oprit puțin microfonul. Trebuia să-l opresc. Și haideți ca să vă arăt cum să faceți mai ușor bone meal din ăsta. Vă umpleți inventarul frumos cu tot ce aveți, bețe, orice. Eu nu prea mai am. Nu prea am cu ce să umplu. Ia uitați. Deja nu pot. Eu uite-mă că mi-a ajuns la fix. Ce să aruncați. Bun. Și apoi faceți așa. Param. Doar stați, vă puneți pe și vi le aruncă din inventar. Foarte tare, nu? Și faceți așa, baram. Bun, filmăm de 15 minute și 16. Oh my god, ne-a dat un copac mare ăsta. E foarte mare. Și așa vă salvați de moarte, oameni buni.
Fix așa vă salvați moarte. Dacă am atât avut și cu acest video, nu uitați să bombardați butonul de like. Ne auzim data viitoare.